goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history. Yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history. Da. Aha, de acolo am venit. Uitați, vedeți, este cu cauciucurile astea noi, mirifice. Așa arată, zici că cauciucul pe 8. Arată frumos. După cum vedeți, i-am pus oglinzile la loc. Am luat și oglinda de pe partea asta, deoarece nu stătea așa cum stă acum, stătea în picioare, că era oglindă pentru partea dreaptă. Și am schimbat-o. Acum o să vedem cum putem urca dealul ăsta și pe unde. Că văd că e foarte rupt drumul pe aici. Și trebuie să văd pe unde pot să urc dealul. Pe ce parte, pe dreapta sau pe stânga. Vedeți câte, uitați aici ce uitați e. Trebuie să-mi aleg o parte. Și așa o să vin pe partea asta. Așa. Aua! Aici am dat într-un bulgare. Așa, pe partea asta, perfect. Bun. Așa o să vin pe partea asta. Dăm puțin cu spate să ne luăm puțin avânt. Oh my god, oh my god! Uai! Du-te, du-te, du-te! Oh my god, guys! Uite unde am urcat! Super tare! Uai de viața mea, pe ce câmp am ajuns! Oh my god! Ce tare e aici! Bă, sunt nebunit, mă! Sau nu, voi, eu! Vai de viața mea! Uitați unde am ajuns! Super șmecher! Oh my god, guys! So freaking awesome! De dumă dacă merge cam abrupt, ăla fi ok cu mine. Băi, cam prea abrupt, văd că și toate aia mă tem să nu mai rog să vorbesc. Bun, hai să facem niște poze. Cum să nu facem aceste poze?
Aici am văzut, uai de puii mei! Să blocăm frâna. Uitați, aici sunteți voi. Vedeți? O, să blocăm frâna. Uai de viața mea, so freaking awesome! Bă! Nici nu știu că este așa ceva în spatul ăsta. A quick update. Do some photos. KTV-ul. Haideți să vedeți unde suntem noi de fapt. Uitați. Uitați voi ce e aici. Uitați în jos ce e. E cea mai șmecheră locație. Uitați acolo. După cum vedeți, acolo este o fermă. Bun, ne vom duce la ferma aia, vom încerca. Vedem, uite, vedeți, sper că este drumul. Uai de viața mea, ce smecherie aici. Uai, ai, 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 ai. Pot coborî aici. Deci să coborâm aici cumva, hopa, hopa, se înclină. Nu mai facem acum ca și atunci în pădure. Acum mai schimb. Haideți pe aici. Nu mai pot pe drumul ăsta. Acum e prima dată, sper să nu pățim ceva. Din nou. Uite că putem coborî pe aici, perfect. Perfect. Trebuie să prindem și frâna pe față, că văd că spate începe să te rapeze. N-are ABS ăsta. Wow. Bun, am ajuns jos. Nu a fost mare brândă.
Uai, ce tare e câmpul ăsta! Foarte tare aici, nici n-am știut de drumul ăsta. La vară tot pe aici o să mă plimb. Dar fac aici e șanț, nu putem trece. S-a spus că e first timer pe drumul ăsta. Deci pe acolo putem ieși, dar sunt mulți pini. Haideți ne mai învârtim puțin și o să vedem pe unde putem ieși.